conformitate cu dispoziția articolului 39 alineatul 1 din legea administrației publice locale, ați fost convocați pentru astăzi în ședința Consiliului Local, prin dispoziția 721 din 10-11-2016. Toată lumea este prezentă. 15. Ședința este legal constituită și își poate începe lucrările. La ordinea de zi, așa cum ați luat la cunoștință și din invitația primisă, avem proiect de hotărâre pentru aprobarea programului manifestărilor cultural-artistice pe perioada sărbătorilor de iarnă, un proiect de hotărâre pentru realizarea programului de urbanism, respectarea normelor privind construcțiile și executarea lucrărilor publice și s-a mai propus un proiect privind încetarea cu denunțare unilaterală contractului de închiriere 473 din 13.05.2014. Aceasta fiind ordinea de zi propusă, supun la vot. Cine este de acord cu ordinea de zi? Se abține cineva? Cineva împotrivă? Nu știu ce să facem. Având în vedere că domnul Boacu Francisc a fost ales președinte de ședință pe perioada de 3 luni, îl urmează ea conducerea ședinței. Da. Înainte de a intra în ordinea de zi, domnul secretar poate să pune la vot puterile verbale ale ședințelor anterioare. Dacă sunt observații referitoare la puterile verbale, vă rog. Dacă nu, să punem la vot procesele verbale. Să punem la vot. Cine este pentru? Da, mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Proces verbal, nu se dă, nu procesele. Un proces. Două, două. Intrăm în ordinea de zi și începem cu primul proiect de hotărâre și am mai frumos. Manifestările de iarnă. Manifestările cultural-artistice în perioada sărbătorilor de iarnă. Deci, având în vedere modul nostru de lucru, așa și cum s-a propus aici foarte bine, a fost o observație benefică. Ți s-au dat toate materialele. Comisia, da. Obligatoriu președinte comisiei, președinții comisiilor, că e vorba și de cultură și de bani investiți. Și-au dat avizele că le-am aici. Așa. Discuții. Da. Domnul apostol. Domnul președinte, avem aici Festivalul Bețean de Părinte. 23 aprilie 2016, Bacău, Consiliul Bețean. 1.500 de transport. În anul ăsta știu că plătea la Consiliul Județean. Poate sunt domnul. Plătim noi? Nu, n-am plătit niciodată Consiliul Județean. Tot timpul noi am plătit transportul? Probabil se ține sau nu se ține. Am trecut acolo și ei stau în expectativă. Și acum poate țin, poate nu. Dacă nu-i sigură. Da. Putem... Așa. Și mai avem aici darul pentru elevi și pentru copii de la Centrul Iutus și Hârja. În perioada 25-12-16, 31-12-16, în școli, centrele de copii. 5.000 de lei. Dar, la prețul final, văzut în cadier, câți elevi sunt la școala numărul 1, câți sunt la școala numărul 2, câți la grădiniță, să știm, suma asta acoperă? Nu acoperă. Sunt 920 de copii la cele două școli, inclusiv preșcolari. Nu trebuia așa la proiectul ăsta să fim și noi câți elevi. 15.000 de lei asigură, dar necesar, dar pentru copii. Cât ar reveni pentru fiecare elev? Sunt la 15 lei. La 15 lei? Da. Păi eu nu trec cu toate la sigur. Dacă e suficient, n-am nimic împotrivit. Numai să avem grijă să le dăm aceste daruri la vacanță. Nu mai facem de anul trecut, dăm darurile după ce vine elevii din vacanță, cu portocale stricate, greci și cu toate. Da. Păi nu mai puneți portocale, că eu am zis și ideea că... Dacă uităm la timp, domnul primar, nu se strică. Da, mulțumesc, domnul. Da. Cine mai dorește? Da.
domnul Petrici. Sunt două sume. Este o întrebare pentru a avea și noi certitudinea că este legal. Sunt de acord cu plata colindătorul și alaierul, însă aș vrea să știu dacă există acoperire legală sau sub ce formă sunt banii aceștia cheltuiți. Pentru că la daruri, la transport, știm, avem factură, ne acoperim legal. Dar la celelalte două... Să faceți start de plată. Start de plată. De plată. De plată. Mulțumesc. Da. Cine mai dorește să recunoască? Eu vreau să informez. Da, domnul Prea. Să informez Consiliul Local cu cheltuielile Munca de Aur. A fost aprobată suma de 8.500 de lei, deci 85 de milioane. S-a cheltuit în loc de 1.600.000 pentru diplome, 6.847 pentru masa festivă, total 7 milioane, 70 de milioane, a mai rămas 15 milioane. Da. În cazul care ajunge pentru pentru ele, implementăm de. Da. E un pachet de bunișor, 150 de lei, ciocolată, un biscuit. Da, mai dorește cineva să cumpere. Vin cu o propunere, dacă sunteți de acord și se poate, aș propune să invităm și urși, fie de la Comănești, fie de la Dărmănești. Noi am făcut propunere noi în ședința de comisie. Dacă sunteți de acord, dacă se poate... Problema nu este că noi am fi de acord, am problemat de bani, domnul Oprea. Ce bani nu aveți la urmă să fie? Am înțeles că ăștia cer, nu? Cât costă ușii ăștia? Dacă avem bani, Și încetul cu încetul trebuie să impunem și noi un program cu domnul da, spuneți. La alaiul cu cel de iad, a trecut suma de 2000 de lei. Asta în ce reprezintă? Domnul Oprea. La fiecare. Și ajunge 2000 de lei? De acum să ajungă. Anul trecut, vă amintiți cât am dat la fiecare ceată? Cât a dat domnul Oprea? 800 de lei. Eu n-am fost aici. 800 de lei s-a dat. Domnul primar, cât s-a dat? Atât. Ajungeți aici. Mi se pare foarte mult. Joacă la oamenii de o găleată de vin și 50 de lei și noi facem... Instituția aici e cea mai importantă. Da, este, dar ei sunt normal, sunt datori că le facem, le dăm autorizație, le dăm asta și să danseze în cifra. Propușorul nu l-am primit, a dispărut, Julianul a dispărut din vreo 10 ani, când era un obicei că nu era un alt dispărut. Ce dracu, de nu trebuie noi să ținem un pic. Jean nu mai ridică. Păi mai ridică, cred că din 15 ani. Da, da, cam așa. Plugușor era frumos, domnule. Exact. Nu le-am dat nimic, am venit cu oamenii, s-au chinuit să vină. Era înainte cu boi, venea acolo. Bă, lasă boi, da. Dar așa e, da. Așa e, boi, cu boi. Dar așa am venit cu cineva nevinta, că s-a făcut tradiția. Mai dat în vreo boi. Ideea lui domnul Claudiu este bună. Dacă avem posibilitatea să suprimem 1000 de lei și pentru... Dacă o sună ce știu. Dar să dea locația unde, că nici în șosea să... Bine, asta e altceva, că jandarmeria are alte probleme. Nu, nici nu am dat de orice. Domnul secretar, dacă... În cita școlii, mă. Dacă doriți, în cita școlii, sunteți acolo. În cita școlii? În fața primării. Domnul, nu se poate să duce în curs. Da, nu mă. Deci cât? La ce? 1000 de lei, la urs. S-a duce în dreapta, rămânești, cum mai știu de găsim o trupă de asta.
1000 de lei? Nu vine cu 1000 de lei. Nu vine, domnule, 30 de milioane. 30 de milioane. 2000 de lei, cu 2000. 3, 30 de milioane. Domnule, la voi, așa scump discursiv. Nu știu. Dar pe transportul, cu alte tipuri. 2000 de lei, cu orice. Stau sus, de-a dat. Am văzut cineva de la Dofteana și au cam pe acolo. 2000 de lei. Problema e de programul lor, că au multe. Și zic, dacă ne încadrăm noi aici, dimineața noi. Da, de acord sau nu? Da, sunt de acord. Supun spre aprobare. Cine este de acord cu suplimentarea cu 2000 de lei? Da. Trecem la punctul 2. Nu, dar supunem proiectul. Am tot proiect, așa, cu modificare. Supun spre aprobare proiectul de hotărâre cu modificările cerute de domnul vice. Cine este pentru? Împotriva? Abțineri. Nu. Trecem la punctul 2 al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind realizarea programului de urbanism și respectarea normelor privind construcțiile și executarea lucrărilor publice. Să scrie la cuvânt. Adică nu este favorabil, domnul președinte. Da. Discuții. Dau cuvântul domnului Lupu. Vă rog. Domnule consilier, domnule președinte, după cum v-am precizat și în raport, activitatea de urbanism este o activitate greoaie, de aceea vă solicit ajutorul dumneavoastră în constatarea de regulilor care sunt găsite pe teren, cei care construiesc fără autorizație. În perioada 2016 s-au emis 46 de autorizații, la locuințe noi 27, la extindere 11, demolări 5, alte lucrări 3. Mai sunt în lucru încă 52 de documentații care până la sfârșitul anului trebuie finalizate. De asemenea, s-au eliberat 110 certificate de urbanism. Au fost, da, aici am specificat și câte sunt pentru branșament, câte sunt pentru construcții. Au fost depistați un grup de 18 persoane care nu au respectat legislația în vigoare, legea 50, legea construcției. Aceștia au fost somați. Unii dintre ei au intrat în legalitate, alții s-au conformat și își perfecționează actele în vederea legalizării. Eu v-am făcut câte o hârtie cu actele necesare către, pentru certificatul de urbanism și autorizație. O să le numesc la domnul consilier, ca să distribuie și ei, sau să aibă în vedere cam ce documentații trebuie să pentru autorizație. E foarte stufoasă. Trebuie respectată legea. A trebuit simplificată procedura de autorizație. În mandatul trecut, știu că domnul Pică a făcut o cerere. A trimis-o la avocatul poporului cu semnătura la toți consilierii pentru simplificarea documentației, procedurii. Nu s-a primit nimic. Din contra, legislația vine și ne dă mai multe bătrâni de cap. Legea 10, disciplina în construcție, s-a modificat. La articolul 18 spune
orice intervenție la construcție trebuie făcută cu expertiză tehnică. Deci, vă dați seama, o mulțime de cheltuieli. Omul, în loc să poată face cu banii respectivi construcția, el trebuie să facă expertize, documentații și așa mai departe. Procedura este grea. Eliberarea unei autorizații durează peste 3 luni de zile, până se obțin toate, avize, documentații, plan de situație, totul de cadastrist și așa mai departe. Dar și proiectele acum trebuie supervizate, eu știu cât v-am cheltuit, un an de zile, supervizate de niște arhitecți. De la locuința pe în sus. Este imposibil un om de rând să se descurce pe asemenea avizii, cât durează. De la locuințele pe, deci parter, pe cu mansardă, se cere verificator de proiect, studiu geotehnic, da, instalații sanitare, tehnice și electrice. Sunt alți bani care durează, nu se zice avizii. Plus, acum orice construcție trebuie să aibă inspector de șantier, să ai contract. Plus dirigente de șantier, da. Fără dirigente. N-am mai fost până acum. Nu, erau și până acum, dar în mediul rural erau acceptate. Construcțiile, locuință, pe plus M, anexe erau acceptate de la controlul ISC-ului. Acum nu mai sunt acceptate. Aici e toate. Plus că s-a mai pus o taxă de, care era 0,7 înainte, s-a redus la 0,5, dar în mediul rural erau scutite anexele și locuințele, dar acum nu mai sunt scutite și plătesc taxe de 0,5 la inspecția de stat, în afară de taxa de 0,1. Din valoarea proiectului. Deci, de aceea am făcut și aceste, mai am aici, care nu au primit și mai... Asta ne-am gândit să facem, ca să putem informa oamenii, pentru că este tot felul de discuții, că zice, la unul îi dăm, la altul îi dăm, că nu vrem, da, și nu se poate elibera, dar oamenii... Și nu-i documentația completă, noi nu putem elibera. Și vine, zice, dar de ce nu dai autorizația? Nu-i completă. Și o să simplificăm toate astea, în lumea mără că își fac capul nostru, Avut în vară, domnul Marius știe, Marius Gabor, a venit omul într-o lună de zile, vrea să facă și casa, să-i pună și avion deasupra și toate, știi? Și noi am încercat să-l ajutăm, că am înțeles, dar nu se putea, pur și simplu nu se poate. Plus că dacă i-ai dat drumul să mai înțeleagă și să vină actele pe rând, să pună. Dacă mai sunt discuții referitoare la banii, domnul Lucu, dacă mai aveți precizări. Ce rugămintea mea este, dacă domnul consilier mă poate ajuta în desfășurarea activității de urbanism, și unde constată nereguli, să adreseze primăriei sau compartimentului urbanist, ca să putem să ne desfășurăm activitatea în cadrul legal. În România. Da. Plus că amenzile sunt foarte mari. Amenzile sunt foarte mari, pleacă de la 1.000 de lei la 100.000, conform articolul 26. Plus, dacă nu se intră în legalitate, ajunge cu chiar demolarea construcției. Și plătirea operațiunii de demolare? Demolare pe cheltuiala investitorului sau cel care a executat lucrarea. Da. Alte precizări? Ai cu autorizație, da? Sunt acolo de certificat de urban. De acord, dar nu de mii de ori și pentru o stândă răbătută în casă, trebuie să autorizați. În lege nu specifică, zice, orice construcție de orice fel. Acum vă dați seama că nu la chiar o construcție de un lemn, eu știu, o poiat acolo... Ce se întâmplă? N-am fost chiar așa de bătut în cap. Dar nici n-au venit cel puțin să facă o cerere și să învățăm cum să facă cererea, să o aibă la mână dacă vine vecinul și spune
Uite, ăla face. Omul se arăt. Uite, acolo la primărie, pentru reparația unui gard, nu schimbăm structura, nu ăsta, dar nici cel puțin treaba asta n-a venit. Să vină, să spună și să poată să se justifice față de vecini, că n-am văzut așa răutate în comuna asta. În loc să fie prieten și ăsta, să dușmănesc, că ăla de ce face, de ce nu face. Aha. Pentru frumusețea comune ar trebui să nu se întâmple treaba asta. Și pentru așa o reparație mică, nu cred că ne ia nimeni la asta. Și am dat-o, totdeauna am dat-o aprobare, dar să vină să ne anunțe când Zăpărești, să putem merge la fața locului, să documentăm că am fost înștiințați, am fost... că mulți de la mutarea unei scânduri, a ieșit în stradă. Nu au respectat limita de proprietate, nu ajunge la reclamații. O să avem o mie și una de probleme acum când începem să facem drumurile. Ni s-a aprobat acum, trebuie să începem în 3 luni de zile să facem proiectul, că ni s-a aprobat 1 milion de euro pentru asfaltare, dar trebuie în 3 luni să ne mișcăm. Și o să vedeți câte probleme o să fie mutarea gardului. Aici e problema. Și el a încălcat domeniul public, n-au respectat distanța. Poate nu? Trecem la reformă, domnul Apostol. Vreau să fericit pe domnul Lucu pentru că la foarte detaliat în calendarul și l-a jucat domnul primar ca activitatea de urbanism să fie sprijinită și poliția locală. Mulțumesc! Da. Domnul Boacă Limonat. Domnul primar, țin să vă mulțumesc pentru ajutorul pentru acolo cu bordele salvatorul ăla și mai avem o problemă socială cu ăla cu rântul care a făcut casa aia și nu are nimic de dat la mânțele de la numărul. Deci el a construit, băiatul ăla a construit acolo o cămăruță, că nu are unde stai, sunt 3 familii, 4 cu părinții, acolo pe insula. V-am mai spus dumneavoastră. Deci el a construit băiatul din Volțar de acolo și nu poate să mai ridice acoperișul pentru că nu e legal. Dacă puteți, domnul Lupu și dumneavoastră, puteți să, cumva să-i acordăm măcar de formă sau ceva, ca să-și acopere cămăruța aia care a făcut-o, că n-are unde sta. Veniți în față socială, ești putem da o organizație la urgență, iar e în termen de un an de zile, trebuie să-și... Deci să rezolve problema legală. Da, să vină, să facă o cerere, să facă... Da, mulțumesc atât. Da, domnul Florin. Și eu aștept o zi care să-i mulțumesc cu domnul primar că mă ajută cu buldozer. Cu buldozer. Da. Pe razma. Domnul Vici. Și mai am puțin. Asta aveți... Nu, nu, cu buldozer. Am un pe da. Un consilier. În ce calitate poate merge la un cetățean care observă că face o construcție, să-i ceară autorizații sau... Nu, să vină la primărie. Nu, vine și nu, domnul Povesti, că zona putare să face construcție. Fără să știe, fără să intereseze dacă are sau nu are autorizație. Știți cum e, domnul Florăi, orice construcție autorizată, investitorul trebuie să-și afișeze panoul la coașă. Cu numărul de autorizație, cine este constructorul. Dumneavoastră, dacă vedeți că se execută lucrări la locuința respectivă, nu vedeți panou, anunțați. Se execută și astăzi. Și atunci, mai verificăm. Acum ne faci tot. Dacă vrem să înaintăm în societate, da, ajută pe cetățean. Trebuie respectată legislația și omul... Asta e bună, ea trebuie respectată. Dar cu respectarea legislației o să... Uitați, în afară au venit mulți oameni de prin Italia. Au construit, a doua zi au avut control, le-au pus 1.500 de euro amendă și a doua zi au venit, le-a demolat pe cheltuia la... Nu este avertisment în legislație. Nu se poate da avertisment. Noi dăm somații, dar nu putem, când am încheiat procesul verbal de contravenție, nu poate fi avertisment. E amendă și nu se poate plăti nici în 24 de ore, la jumătate. Suma e... Da, da, este fără aplicarea legii. Da, nu se poate, așa e.
Specificat, dar în ordonanța numărul 2 privind regimul contravențiilor, spune că orice lege permite sancțiunea avertizmentului. Legea 50 nu se poate aplica fără beneficia de prevedere legii 22. Și aici nu se poate, dar... Asta e. Cine mai doresc să-i vă referitor la acea mântă? Toate legile au luat ăștia acolo. Cu aplicarea legii 22, care nu au să scrie negru pe alb, că nu se aplică, n-ai ce. Da. E singura în care nu se poate. Mai sunt. Mai dorește cineva să iei cuvântul? Nu. Supun spre aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Pentru? Împotrivă? Da. Intrăm la punctul 3. Da. Proiect de hotărâre privind încetarea prin denunțare unilaterală a contractului de închiriere numărul 4.173 din 13.05.2014. Da, domnul Lucu, precizări, vă rog, la acest punct. Nu, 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 mai e problemă juridică. Dar ce prevede acest contract? Doamne, eu am un contract aici, am și voi și o hotărâre de asta, doamna juristă poate să ne spună, da? La știți? Păi, doamna juristă va mai spune. Acest contract de închiriere este încheiat în 13.05.2014, pe o perioadă contractuală de 5 ani de zile, cu posibilitatea încetării lui în mai multe situații, printre care și prin denunțare unilaterală de către una din părți cu un preaviz de 15 zile. Denunțare însemnând renunțare. Fiecare parte poate renunța la contract în condițiile acordării termenului de 15 zile de preaviz prevăzut în contract și v-am mai explicat, având în vedere că terenul ce face obiectul contractului face parte din domeniul public, Consiliul Local este administratorul domeniului public și privat, se impune adoptarea unei hotărâri de Consiliu în acest sens. Contractul trebuie denunțat, întrucât pe terenul acela, cât și pe cel vecinătatea lui, se va întocmi un proiect de modernizare a târgului săptămânal Oitus. Și avem bani. Nu putem face construcția din cauza că nu vrea să renunțe. Noi i-am dat toate posibilitățile. Am zis că nu îl mutăm. Nu, asta numai trebuie să accepte că renunță la teren, rămâne cu construcția acolo, care în contract este prevăzut construcție provizorie, nu definitivă, dintr-o greșeală i s-a aprobat de către cei dinaintea mea, i s-a aprobat construcție definitivă, dar aia nu e o construcție definitivă, dar nu are nici așa toate aprobările și a construit. Dar ea era ca construcție provizorie. Și l-am rugat să renunțe, că vecinul a renunțat, fără să-l mutăm până la expirarea contractului, după ca să putem face proiectul. Că dacă aveam proiectul făcut, deja banii ne veneau și puteam să începem modernizarea pieței. L-am rugat, l-am chemat de două ori pe SECIU, el invocă mie și una, să se spunem că îi dăm un teren de... în alt teren, dar cum să-i dau un alt teren când eu nu știu cum arată proiectul? Că noi trebuie să facem două, trei feluri de proiecte, că am arătat două proiecte, le-ați văzut, dar noi trebuie să facem două, trei proiecte, dar după ce avem schița cadastrală și trebuie să punem și în dezbatere publică, să vadă și populația, îi convine viața, nu-i convine, dumneavoastră la fel, că dumneavoastră hotărâți. Și el nu vrea. Și atunci am ajuns la concluzia, conform contractului, să facem o denunțare a contractului. Și acum dumneavoastră la ce vrea. Dacă îți pierdem bani. Da. Eu nu știu de ce s-a făcut numai un singur raport pentru numai pentru SECIU. A renunțat. Chiar dacă a renunțat dar și da. Trebuia făcut un raport și pentru Cășuniaru și pentru ceilalți. Pentru
Pricopi, sau cum îi spune ăla de acolo, fata aia de acolo care s-a așezat ca Iurea, toate barăcile alea să le... Păi ăla contractul se expiră acum și... Da, domnule primar, dar trebuie făcut actul și după aceea ca să le avem în mână și să știm, domnule, când am plecat la amenajarea pieții, cu Buldăinul am trecat tot. Domnul Slojan, ceilalți au venit și au semnat aici, că renunță. Au semnat? Da, domnule, dar la asemenea trebuie făcut pentru toți. Dar dacă a renunțat, ca domnul Slojan și ăsta și-a renunțat. Că așa ne cere pentru trecerea, pentru trecere ne cere, spuneți doamna, ne cere renunțare. Pentru toți au contract. Problema nu ar fi fost așa spinoasă dacă acel teren pe care se află cele două construcții a domnului Seciu și a domnului Cășuneanu nu ar fi fost dezmembrate. Și fiind dezmembrate, nu avem un tot pentru care pe care să construim noi... Pe dincolo nu e nicio problemă. Mai este o dezmembrare care cândva s-a vrut un schimb cu ăla care face pe nebunul. Cu stația de acolo, la care am luat hotărâre pe propria răspundere, nu mai dau în judecată. Mă duc și construiesc, dacă îmi strică construcția, să mă dea în judecată, să vadă unde s-a greșit. Pentru că nu cred că un cetățean poate să-și facă de cap. Că el, actele de amplasare au fost făcute înainte de... De a fi el proprietar. A fost altul proprietar și după toate... schițele care le-am văzut eu, ăla este în domeniul public și zice că cu noile scheme, aparate noi care s-au făcut, repoziționarea, am venit în față cu exact cât să vină peste noi și în spate a rămas un teren a nimănui, între două terenuri, știți? Și atunci să vină repoziționarea. Noi am încercat toate variantele, nu avem cu cine să discutăm, noi acum facem, dacă ne distruge un bun al comunității, îl dăm noi în judecată. Că altă soluție nu avem. Dar el ce prin măsurătoarea topul, dacă ați văzut, are cu vreo 20 de metri pătrați mai mult. Toate terenurile care au 200 clădiri au 2140 de metri pătrați, nu mai mult. Mai puțin. Că are mai mult. După poate ai luată din domeniul public. Asta de când ăsta o facem? A rămas... În aer, dar nu ia cu de-acolo. Nu ia acum, eu am de 5 ani de zile. Eu am tot discutat cu el. El când a fost de-acolo, când a fost de-acolo. Și nu trebuie nici o față. Nu uităm să vedem un moment. Era drum, drum. Da. Discuții. Domnul președinte, consider că e prematur să discutăm acest proiect de hotărâre, întrucât mi s-a promis să va aduce mai multe proiecte pentru piață și un consiliu local să stabilim care proiect va fi valid. Mă gândesc la varianta, poate există posibilitatea ca aceste clădiri să fie înglobate în acel proiect. Asta mă gândesc. Nu se poate. Dumneavoastră nu ați fost atent la ceea ce a precizat domnul primar. Da. Spun mai repetat o dată. Deci, noi, ca să putem face proiectul, poate nu știți că la toată terenul ăla de la piață nu mai este intravilan. Este numai jumătate intravilan. Eu vă întreb pe dumneavoastră care ați făcut un trotuar acolo în față, nu am văzut autorizație, ca consilier, dacă fac șantă trebuie să vi-l stric. Vin și vă pun acolo și vin acolo și pun un coș de gunoi. S-a dus casa dumneavoastră aia frumoasă. Eu vă dau un exemplu. Dacă vă pun în față acolo, în domeniul public, casa dumneavoastră o mai vindeți? Nu, o mai vindeți? Nu, eu vă spun, o casă frumoasă, n-am zis nimic rău. O mai vindeți dacă ai pus un coș de gunoi acolo în față? Cum să fac eu o piață frumoasă dacă îmi stă două clădiri mea toată fața? Acolo ne vine de la gal, ne vine bani. Ne dă galul bani și de la ei, ca să facem două magazine de prezentare. Deci toți primarii care sunt scriși în gal de pe Valea Totușului au acceptat să facem să dea bani pentru magazinul la noi, deci peste aia 100.000, să mai dea încă nu știu cât, să facem două magazine ca să prezinte produsele la toți micii fermieri, producători de oale, urcele, coșuri și treburi din astea. Îmi stă alea în față, dumneavoastră puteți să... Acele magazine acolo vor veni cu... Da, domnule, păi de acolo vin. Pentru că eu nu am spațiu până nu știu unde. Eu trebuie să le pun de la linie de acolo și lor, după aceea le dau în altă parte. Domnul primar,
Ne amintim, acești doi cetățeni au fost singurii administrat în societăți care și-au permis să cheltuie și banii în piață să facă un comerț civilizat în piață. Mă gândesc la variantă, poate există un înțelegere, să înțelegem cu terenul nu aparține pieței, acum nu e tot o singură bucată. Bucățile respective sunt scoase din piață, din suprafața pieței. Cum faci proiectul? Cum faci cadastru? Dacă bucățile erau nu-ți aparține. Trebuie să le includem pe cadastru, ca să poți să fac... Să ajungă la o înțelegere. Păi de exemplu, astăzi putea să-l invitați și domnul Seciu aici, la ședință. Da, domnule, am vorbit, deci, am vorbit, dar de ce el nu mai... Deci, Cășuneam a renunțat la cele două ca să putem să le băgăm. Singura variantă este denunțarea. El vă dați seama după ce facem denunțarea, ne dă în judecată. Și atunci ajungem în judecată. Că n-ai altă variantă. El o să vrea și despăgubiri, dar uitați aici ce scrie în contractul făcut. Aici scrie denunțare unilaterală și ca să-l includă terenul înapoi în cadastru, ne trebuie aprobarea dumneavoastră să facem denunțare. Eu nu i-am zis că îl mute acolo. Până îl terminăm, începem din spate spre față și se expiră contractul. Așa că dacă aș vrea să fiu rău, m-aș duce și le-aș tăia curentul, că e ilegal ce ai spus. De asta am spus cu curentul. Dar le-am spus, a zis că le-am dat și în scris că nu-i mut până se expiră contractul. El a zis că nu, să-i dau eu în scris sau să-i dau un teren, alt teren, dar tot în față. Cum pot eu să-mi asum răspunderea că dau în față când eu nu știu cum arată contractul? Sau să scriu că el dacă pierde atât, îi dau eu despăgubire. Cum să-i dau? Și dai în 2 ani. Îi dați dumneavoastră despăgubire? N-am. Păi vedeți? Păi dar aia cere el. Că l-a învățat nu știu cine, dar el a citit contractul că este, contractul a fost unilateral. Contractul e bine făcut și... Și în hotărâre de Consiliu. Problema este a construcției într-un eventual proces. E o problemă. El a fost constructor de bună credință, i s-a dat autorizație de construire. Acolo va fi o problemă spinoasă. Dar nu e mare pentru că... Dar vom vedea cum va decide din instanța. O construcție provizorie, că i s-a dat și nu are toate aprobările, oricum pierde. Știi? Nu, nu, domnule, sunt treia. De 3 ori l-am chemat, am vorbit, am zis că... A zis că îi dau scris că nu-l mutăm. Nu are aprobare de la drumul național. Dacă îi dă drumul național, e o amendă de... Și nu are voie să se dea. Domnul Bacăleon, domnul primar, are grupul ăsta de la drumuri naționale? N-are, să nu știi. Că a pățit-o și eu săracu. Nici n-are voie să tragă mașinile acolo. Este la Egon. Am zis, hai să riscăm, dacă așa s-a mers, hai să mergem în continuare, am zis eu, că este un investitor, este un ăsta, dar dacă nu ne înțelege pe noi ca comunitate, că facem în interesul comunității, dumneavoastră hotărâți. Mai cu seamă că ne vin niște bani. Pierdem 120.000 de euro. Da. Dar acum am înțeles că proiectul să facă cine mai trebuie să fie cuvântul? Atât, nu? Supun spre aprobare proiectul de hotărâre în forma prezentată. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Asta e când nu suntem informați. Cu proiectul pe care l-a dus azi, abar la noi. Nimeni nu știa nimic. După ce ne-a explicat domnul primar, am început să mă cred că... Ține, spus, de asta am spus. Nu mai veniți, domnule, cu proiect cu 10 minute de ședință. Domnul Dorel, noi l-am chemat și nu. Am crezut că omul înțelege, i-am făcut chemare iar oficial, de două săptămâni încerc în continuu. Domnul Cășuneanu, de la prima vorbă, a înțeles, a venit omul, a semnat, da. Tot ok, el n-a vrut, a venit, stai să studieze avocatul meu, după aceea stai să vedem dacă nu, și după aceea vin să ne punem nouă condițiile Consiliului Local, dacă îi dăm garanții sau despăgubiri. Și să-i dăm și un alt teren. Cum să-i dai teren dacă nu?
domn primar, ei nemulțumiți în sinea lor de faptul că au fost singurii care au investit în piață pentru un comerț civilizat. Iar cei care au avut niște bărăci acolo, n-au nicio treabă. Domnule, strâncă-mi băraca și domnule, vă, sunteți conștienți că se dărâmă toate bărăcile alea. Pentru noi, dacă facem piață modernă, trebuie să avem autorizație de funcționare. Dacă ne legăm de toate astea că unul vrea, unul nu vrea, nu o să ajunge niciodată. O să rămânem tot acolo. Toată lumea a făcut niște asfalt în Bogdănești și toată lumea urlă Bogdănești cu ce a făcut. Am făcut un asfalt. Poate la noi, asta s-a vedet, arată frumos. Domnule, ne cunosc în proiectul, m-am gândit la varianta, poate, acel proiect care a venit pentru piață, poate îngloba asta, poate îngloba construcțiile ca să nu mai iasă. Nu, asta nu, dacă faci... Oricum proiectul, v-am mai zis că proiectul o să facă dincolo de construcție acum, pentru că nu o să știm ce o să fie în instanță. Oricum să știa de modernizarea pieței din vreo 10 ani, tot discutăm, discutăm. Și trebuia să aibă în vedere și construcția care o face. Trebuia să fii conștient. Intrăm la ultimul punct și asemenea de pieței. Domnul Vice, aveți acolo. Vedeți că sunt scrie mult. Am două inginerii pe care o să-mi citesc. Și în contract sunt acolo... Subsemnatul Codreanu Constantin, domnul Vice din Brașov, solicită aprobarea cumpărării terenului cu suprafață de 4.705 metri pătrați, aflat în extravilanul satului Hârșa, punctul Șarușa, comuna Uituș, județul Bacău. Acest teren îl folosesc în baza contractului concesionare numărul pe care am construit o biserică. Solicit cumpărarea terenului deoarece intenționez să predau biserica a episcopului Romanului și Bacău. Da. Asta e una. Deci unde a construit biserica e concesionat. Și acum vrea să cumpere ca să dea biserica doneze. Am citat asta cerere că dacă sunteți de acord în principiu ca să facem proiect de hotărâri, dacă nu, nu facem. Deci doar trebuie să biserică sau și... 4.705 de deja are un contract de concesiune. Nu dați suprafața, are și terenul afară. Mai și are spate. Da, spate. Da, spate. Da, nu, dar are aici 4.705 și are un contract de concesionare, 4.705 și are contract de concesionare acum la ora actuală, dar vrea să-l cumpere ca să cedeze biserică, doneze biserică. Domnule, eu sunt de acord. Este firesc. Mai are încă o cerere, subsemnat de Codreanu Constantin, domiciliat în Brașov, solicită concesionarea terenului cu suprafață de 2.336 metri pătrați, aflat în extravilanul satului Hârșa, punctul Piștoaia, comuna Uituz. Solicit concesionarea pe o perioadă de 49 de ani în vederea amenajării unui teren pentru agrement. Ăsta e unde are casele. Asta e balcanul. Unde a fost balcanul. Balcanul a cedat, a renunțat la concesionare și vrea domnul Codreanu. Când a cumpărat de la balcanul casa, a luat concesiunea de sub casă. Dintr-o neglijență a uitat să ia și unde are balcanul un teren. Ba, e o bucată, domnule. E o bucată cu un teren. Între Cujiu da. Și... Unde un teren de basket sau de ăsta, de tenis. Și unde a amenajat el pârâul ăla, tot a... Și l-a uitat. Finiștul de mare acolo. Da, și-a uitat să-l ăsta, nu folosește nimeni, da. Și-a uitat să-l concesioneze și pe ăla. Balcanul, ca să răspune, zice, domnule, merge și dărâmați acolo, luați toată gardul, tot ăsta, știți? Și am zis, domnule,
De ce să dărâm un lucru frumos acolo, ca cumpăra și să întâlnăm? L-am întrebat, nu vreți să concesionați și partea aia? Și a fost de acord. Eu l-am întrebat, acum vă spun sincer. Exact. Și n-am niciun interes. Că Balcanul ne-a zis, el a renunțat la concesiune, deci nu mai... Dar nu renunțați că l-a vândut casa. A renunțat, a renunțat pentru că i-a promis niște bani. Eu înțelesesem că Codreanu trebuia să-i plătească redevența aferentă contractului de concesiune și n-a achitat-o și pentru asta a renunțat. Noi l-am somat a plătit și atunci deci, zice a renunțat și vrea. Am o problemă. Dacă au venit medicul și cu farmacistul și a solicitat, eram eu aici primar, i s-a aprobat tot și acum nu se poate să se vândă cele două mici suprafețe de sub farmacie, de sub cabinetul medical. Cum? Nu? Astea sunt două unități strict necesare comune și acum dăm 4.000 de metri și lucrul ăsta nu trebuie să-i dăm, dar de ce nu suntem atenți cu aceste două societăți, domnule? Cu cabinetul medical și cu farmacia. Ce e așa de greu să-i vinde? Că toate actele sunt făcute, tot studiul, tot. Evaluarea terenului, absolut tot. Depozit nu știu ce să mai rămână, domnul Osoros. Care depozit? Ce o să mai aibă ei noi toți aici, că vindem tot? Care depozit? Depozit nu știu, cu ce mai rămână noi? Păi rămâne cu farmacia, n-ai nevoie de farmacie. Dar el o vinde peste 50 de ani, mai trebuie să-l închiriem, domnule. Să-l închiriem și pe lui Codreanu, și pe lui Picioare asta care... Păi acum ai vorba de domnul Codreanu. Ce dracu, domne, nu suntem în stare să dăm domnul Codreanu. Terenul care este în zona Hârje îl folosește și nu plătește, eu zic că cel puțin părerea mea, sunt de acord, atât cât plătește, să concesioneze. Acum, adică să-l folosește și nu plătește. Eu m-am gândit la o chestie și turistică, între timp, casele frumoase, poate se gândește că el, am înțeles, de acolo au luat mai multe vile care le închiriază. Le lua pe toate. Și atunci eu m-am gândit, având un teren, atrage oameni, mă, cu oameni e o zonă tamponă frumoasă acolo. Asta a fost gândirea mea, nu sunteți de acord, nu sunt... Nu puteți să fiți de acord cu gândirea mea. Cu vânzare. Decât să stricăm acolo, eu am zis, are și asfalt și tot. Început, e frumos. Tot din Potișul plătește și la Brașov, nu? Nu, aici, la urmă, aici am plătit. Nu să vii la Brașov. De aici, la Brașov. Dar ce are, mă, tu aici am plătit. Toate lucrurile de lucruri. Nu plătești. Domnul primar. Atât. Domnul apostol. Consider că e bine să vom o concesiune, pentru că dacă nu tot ce a construit domnul Balcan, nu se va distruge. Acum. Și păcat. Da. Ce mai doresc să-i cu? Am o rugăminte. La intrarea spre școala 1 s-au făcut cu câțiva ani în urmă o lucrare. Acum anul s-a făcut, domnul Alconescu, unde a tras... S-a tras canalizarea. De acolo trec zeci de mașini zilnic, atât părinții care își duc copiii, atât locuitorii din zonă, cât și profesorii. E nevoie de un sac de ciment și două, trei labe de balast, să se vină la nivel cu asfaltul. Da, domnul Petrișor, deja oamenii au venit, au început, s-a făcut totul de dezabilitate, începând de la școală, în toată partea aia și în sus. Eu sper să începem, dacă citiți proiectul, da. Citiți studiul de fezabilitate, începe și acum să facem proiectul, să ia și în sus și în jos și se fac și... Se asfaltează de la stradă? E la stradă. Toate înălțimile, pentru că nu mai corespunde înălțimile. Poate da după și la centrală. Nu mai corespunde. Domnul Boacă, la centrală am vorbit cu cineva, nu e vorba de parcare. Noi trebuie întâi să găsim o modalitate să ne înțepăm în drum, cum au făcut la București cu piatră, cu ăsta, că nu ne dă apropiere de la drumul național. Nu, și aici trebuie să găsim o modalitate. Domnul Petrișor, dacă e acolo, știe cum au făcut. Nu au putut să se înțepe la asfalt. Pentru că e o problemă și noi cu proiectul ăsta
cu fonduri europene, trebuie să, nu știu, să ne zbatem enorm pentru aprobarea înțeparea la, la stradă. Dacă nu trebuie să ne oprim la 100 de metri de stradă. Și aici deja au trecut oamenii pe sus, tot că sunt și sus să unește cu botezatul, deci la curte, să preia toată apa pe baltă ca să vină pe pârâul ăsta până la pârâul strop și apa, ca să nu mai vină. De-abia după ce vedem câtă apă am colectat, câtă mai rămâne ca să vedem debitul pentru apa pluvială de la jos în jos. Pentru că e un proiect, dar nu știi câtă apă vine. Deci eu așa am gândit-o, așa am vorbit și cu proiectanții, mi-au zis, domnule, întâi să vedem cât putem să colectăm din apa aia, când vine apă mare, vedem cât se umple șanțul, ca să știm și dimensiuni să avem la asta. Dar pârâul ăla cu drumul ăla de la Mincălpit, deci, de-abia care, care amărește cu țara s-a făcut, ani de zile. Deci, domnul ăsta, s-a făcut acum cadastru, se lucrează la proiect, se iau o dată. Deja proiectul e aproape terminat, a fost domnul Vâț că-i plecat. Eu sper, dacă vine, dacă nu-i frig, iarna nu-i îngheța, putem deja să începem să băgăm. Da, da. Că cu țeavă ca odată poți să lucrezi și iarna. Da. Pentru că sap, o bagi și aduci balastru ca să nu sau chiar dacă se mai lasă. Da. Și la, jos la sol, ia numai la sol să le prinzi tot ciment acolo și după aceea vii cu tuburile, cu gurile de ăsta. Se poate, cu construcția bun, se poate și iarna lucra. Și începem acolo cu sistemul ăsta de curutat, ca să vedem cât de repede merge și cât, dacă e eficient, ca să putem să facem și pe ulița asta la Ciorba, știi? Asta trebuie să se ducă până la râu, ca să preia tot. Mai luați în calcul și hezmanul cu la chetrar acolo cu 3 gavioane? Asta când de la anul când votăm din nou bugetul, o să reușim să băgăm mai mult pe reparații. Deci trebuie să vă gândiți să băgați bani mai mult pe reparații. Că dacă băgăm de la început pe reparații, merge mult mai ușor pe reparații. Haideți să vedem ce faceți cu firma asta de campul Ierdeina. Hai să renunțăm la ea, domnule, că asta e numai pe rodinul. Chiar domnul Marius, de la o grămadă de oameni, vorbiți cu patronul, de la o grămadă de oameni am primit reclamații că s-a scos un post cu Moldova, nu știu care. Dolce Spor 2, Dolce Spor 5 și Dolce Spor 6. De este ăla care nu pot să vă dau mai multe detalii, atât avem și noi. În locul la Dolce 5 și Dolce 6 se va introduce Look TV și Look HD. Să-ți uite el la televizor. Mai mult de atât nu pot să vă... Pentru că la noi a venit, am zis... Au venit cei de la Rom Telecom. Haideți să-i primim pe ei, domnule. Rom Telecom încă n-a băgat, a zis că o să bage prin fibră optică. Noi am băgat, dacă ați văzut, am băgat acum pentru siguranță și pentru rapiditate. Am băgat fibra optică. Pentru rapiditate vă contrazic. Dar asta discutăm o altă dată. Fiindcă Rom Telecom dă viteză până la 40, de la 8 la până la 40 de mega. Am băgat noi, la primărie. Noi aveam, de exemplu, viteza 50 de mega down la 50 de mega upload. Asta era viteza noastră la internet. Uite că s-a luat curentul și s-a blocat tot aici când s-a luat curentul. În zona, pe când ăla nu se... Și ăla, dacă s-a luat curentul, e aceeași... Dacă avem noi curent, ăla vine. Nu, semnalul vine în continuare. Ne contrazicem. Vă contrazic, fiindcă nu există. Deci săptămâna trecută, dacă nu mă știu, sau cu două săptămâni, au avut probleme un stâlp, vreo trei stâlpi rupți și o fibră optică. Ar o zi, din amiază la ora 4 până la doua zi la ora 2, nici telefoanele fixe n-au mers pe zona Oituz. Oituz, Bogdănești și o parte din Onești nu au avut internet. Dar nici nu v-am inventat cu... Dar e ce este? Dar este la noi. Comuna Oituz avea energie electrică. Nu avea Rom Telecom. Fibra, transmisiunea... Deci fibra optică a fost afectată. Nu numai sursa de energie. Trebuie să mă găsim o șaie. Dacă nu are cât acasă, domnule.
Deci RDS-ul nu are Dolce Sport. Dar până acum mai cum au? Au doar Digi Sport, atât. A, așa, are. Nu au Digi, domnule, dar nu stai mai ceva Digi. Cineva, 350 de lei pe lună, la cablu, cum te chemi în comună Uitus. Nu cred. Nu cred că mai există. Eu am abonat la Digi, eu sunt abonat de Digi de 12 ani de zile. Și dau 20 de lei pe lună. Da, la urmă te recomiești. Da, și prin Dolce cu antrenă, că oamenii nu înțeleg. Oamenii nu înțeleg. RDS-ul cel mai curat. Dar aici prin Dolce poți să pui o singură antenă, poți să pui două resarvă și ai două televizoare. Nu cred că sunt mai multe două televizoare în casă. Nu-i contează? Avem oameni noi toți care au 9 televizoare în casă. Vine la Dolce și s-a uitat fiecare la nouă. Yeah. Haideți să vedem ce face cu piața, că duminica trecută a fost o apărare acolo, că s-au dat vieții oameni. Azi mergeți vreo două, trei basculi de balastru, domnule, din râul ăsta, că nu o să ne amendeze de la aceștia de la... Să balăstrăm de la punte de la Dobărești până la șosea, iar de la piață până în șoseaua Târgului. Haideți acum, după ploi, să vedeți unde-i spălătoria pe drumul care duce pare rău cu gardul, nu se poate trece, bază, n-ai cum să treci pe acolo decât cu mașină, cu tractor, nu știu. Nu trebuie sort, balați din prunt, da, să balastrăm drumul. Da, domnule, vă rog frumos. A venit domnul Gogo și oamenii s-au revoltat acolo că n-am dus piatră sort sus la macină. Eu am dat ordin și acum când să plătim, trebuie să... A trebuit, a depășit cantitatea și acum trebuie să facem iar rectificare de buget, că nu mai ai bani și n-ai cum să plătești. Dar aici v-am cerut balast din prunt. Păi, nu, v-am cerut din prunt, dar trebuie mașina ca să o fac, mașină nu avem, cu tractorul nostru acum am lucrat, că lucrăm, că ne-am angajat să tărăm noi piatră, să ne coste ieftin. Și acum tractorul este blocat, trângem piatră cu oameni, până o sărată, nu pot, și e blocat acolo. Le închiriem bună de la PMB și header pe autobasculanta și într-o zi gata drumul de balastradă. Într-o zi balastradă. E gata, că e moale. Eu am zis când terminăm și sunt puțin vine frigul ca să... Mie îmi place că vorbiți, mie îmi trebuie două utilaje. Trebuie să închiriez și un utilaj, unul să-mi calce și unul să-mi prăște. Pentru că cu bascula asta când ai trântit și nu l-ai prăștea, nici nu mai are... Trebuie din asta dacă vorbești frumos cu el. Următoarea ședință va fi pe data din 22 decembrie și va avea pe ordinea de zi raport privind activitatea poliției locale în perioada pe anul 2016. Și poliția locală. Și. Păi acum ar trebui analiza. Câți poliții locale sunt? 3. Acum am venit, dar am un băiat început. Da, toți. Trei, doamne, și toți trei. Dacă mai aveți propunerea pentru ordine. În luna iulie ați promis că mai aveți de poliții locale. Da, domnule, acum am zis în decembrie, acum, pentru să începem concursul, pentru încă două persoane. Două posturi. Da, atât vă apuc. Da, dar în poliție. Putem? În aviția de poliție. Ba da, de poliție. Da, da. Deja am dat pentru doi polițiști, da. Au cerut oamenii și haine și am zis până noi angajăm ca să luăm măsuri și pentru că atunci le facem și la oameni. Unul la mediu, unul la trupanism, unul la cerere. Cum trebuie să facem noi o să facem porțiunea de la Comunenești pe o piață? S-a pus limită de asta. Atât.